Domnule Becali, ați născut controverse în alianță, a vorbit Ion Iliescu despre dumneavoastră, a vorbit istoricul Neagu Giuvara. Vreau să vedem împreună ce au spus și apoi Te rog frumos. Apoi acum băbăciunile, te rog frumos, nu vreau să văd băbăciunea Iliescu cu băbăciunea Giuvara. Ce să văd eu? La Giuvara și la Iliescu? Becali, vorbim despre un președinte de stat, de un fost președinte, despre un istoric de renume. Ca să nu mai zic niște lucruri. Acum de Iliescu mi-l dai? Atunci vreți să vedeți cine e contracandidata noastră în alegeri? Da, dar mi-l dai mie pe moșul de Iliescu, el săracul nu mai știe, de mâine pe mine contăm până altă parte, pe Giuvara nici nu mai știe, el vai de capul lui, el săracul nici. Personalități marcante ale vieții publice din România. Giuvara, el e sclerozat, e bătrânețea. Fără astfel de... E bătrânețea, nu că el e un om super istoric, dar el, mintea lui s-a sclerozat din cauza bătrâneței. Și eu când o să fiu, să dea Dumnezeu, să gândesc și eu ca Giuvara la anii lui. Dar el e sclerozat. Hai contra candidata lui domnul Becali. Păi dar nu, dar ce stau acum să-mi arăți moșii toți? Ce mai era? Ăștia în față deșteaptă pe tine. Și va schimba părerea, Doamne ferește, domnul Becali. Hai să spun un lucru, eu deja am făcut. Uite, de exemplu, am făcut deja, până încep alegerile, un cămin în sectorul, în colegiul meu, gata. Biserici. Deja nu se lucrează la biserici. Vedem noi dacă o bateți la voturi pe doamna... Eu nu vin și promit și după aia plec la revedere. Eu deja am început să fac și în momentul când se face vot pe 9 decembrie, o să fie un comin de copii gata, făcut de mine. Foarte bine. Noi știm că gesturile noastre caritabile sunt remarcabile. Nu, vreau să vă arăt o doamnă foarte frumoasă. Este contracandidata dumneavoastră. Ce mi-arăt de Iliescu? Haideți, vă rog, să nu jignim. Vorbim despre personalități. Hai că Iliescu mai de cât e mai spintel, așa. Deci eu vreau să reacum. Când îl văd... Haideți să trecem la politica de nivel. Domnule Becali, haideți să vedem cine e contracandidata. Dar nu mai să-mi arăți pe Iliescu și pe Giuvara.